Bine ați venit în dimineața aceasta la Casa Domnului, la adunare. Și vă invit să deschidem împreună Cuvântul lui Dumnezeu în Vechiul Testament, în Cartea lui Iov. Da? Cartea lui Iov, capitolul 38, și vom citi de la versetul 1 până la versetul 5, și după aceea în capitolul 40, de la versetul 1 până la versetul 5. Deci, Iov, capitolul 38, de la versetul 1 până la 5, după aceea capitolul 40, de la versetul 1 până la 5. Dacă am găsit, haideți, vă rog să ne ridicăm pe picioare în cinstea Cuvântului lui Dumnezeu. Iov, capitolul 38, de la versetul 1 până la 5. Domnul a răspuns lui Iov din mijlocul furtunii și a zis: cine este cel ce îmi întunecă planurile prin cuvântări fără pricepere? Încinge-ți mijlocul ca un viteaz, ca eu să te întreb și tu să mă înveți. Unde erai tu când am întemeiat pământul? Spune dacă ai pricepere. Cine i-a hotărât măsurile, știi? Sau cine a întins frânghia de măsurat peste el? Și după aceea în capitolul 40, versetul 1 până la 5. Domnul a vorbit lui Iov și a zis: ești încredințat acum tu care vorbești împotriva celui atotputernic? Tu care mustri pe Dumnezeu, mai ai vreun răspuns de dat? Iov a răspuns Domnului și a zis: iată, eu sunt prea mic, ce să-ți răspund? Îmi pun mâna la gură. Am vorbit odată și nu voi mai răspunde. De două ori și nu voi mai adăuga nimic. Amin. Amin. Vă rog să luați loc. Cred că cunoaștem personajul acesta pe Iov, da? Un om care a fost încercat de Dumnezeu, în care Dumnezeu a îngăduit încercarea în viața lui Iov. Cunoaștem că Iov era un om neprihănit, un om drept, dar un om cu care Dumnezeu s-a putut lăuda. Dar a venit o zi în care cel rău, diavolul, satana, a cerut lui Dumnezeu să-l încerce pe Iov. Și a zis: dă-mi-l pe mâna mea ca să mă ocup eu puțin de el și o să vezi cum nu o să mai vorbească el așa de bine de tine. O să vezi cum o să te blesteme el pe tine. O să vezi cum nu o să mai fie omul pe care îl consideri tu că este. Și Dumnezeu a îngăduit lucrul acesta. A îngăduit încercarea în viața lui Iov. Iov și-a pierdut bogăția, pentru că era un om foarte bogat. Și-a pierdut familia, copiii, și în cele din urmă și-a pierdut și sănătatea. Și pe deasupra au venit și prietenii lui, trei prieteni de lui, a venit și unul în al patrulea, care au venit cu gând să-l mângâie pe Iov. Dar, de fapt, nu a fost nicio mângâiere, pentru că ei, de fapt, au venit mai mult cu acuzații. Și fiecare căuta să găsească de ce Iov pățește ceea ce pățește, de ce Iov trece prin această suferință, de ce Iov trece prin toate aceste lucruri. Și fiecare a venit cu ideea lui. Iov, tu ai făcut cu tare lucru, ai făcut asta, nu ai fost drept, ai făcut cu tare și cu tare lucru. Și toți au venit cu argumentele lor. A venit cei trei, după aceea a venit cel al patrulea, Elihu, și el a avut părerea lui. De ce pățește Iov ceea ce pățește? Iov căuta el să se îndreptățească după aceea, să spună: Doamne, eu nu sunt vinovat. De ce pățesc lucrurile astea? Haideți să mă judec cu Dumnezeu, să vadă Dumnezeu, să-mi spună de ce pățesc eu toate aceste lucruri. Și ăștia îl acuzau, el căuta să se îndreptățească, da? Dar niciunul nu avea dreptate. După aceea, în toate aceste capitole, vedem ei vorbesc și eu vorbește, da? Ei îl acuză în loc ca și ei să-l mângâie, asta era ideea, să vină la el, să-l mângâie și să-l încurajeze pentru pierderea lui, pentru că n-a fost ușor, și-a pierdut bogăția, și-a pierdut familia și a pierdut și sănătatea cele din urmă, da? Deci Iov a trecut prin niște încercări teribile. Și oamenii aceștia care erau prietenii lui, trebuiau să-l mângâie, să-l consoleze, să-l ajute. Dar ei au venit și căutau explicații
la necazul lui. Și căutau să-l acuze că el de fapt pățește ceea ce pățește din cauza, din cauza că el este poate nedrept, poate a făcut ceva. Iov caută pe de altă parte să se îndreptățească, să spună că el este drept, că el este curat, că dacă el s-a judecat cu Dumnezeu, el are și curat ca aur. Și acum, în capitolul 28, e rândul lui Dumnezeu să vorbească. Da? E rândul lor să tacă și e rândul lui Dumnezeu să vorbească. Și Iov aici intră în clasa lui Dumnezeu. În clasa, în școala lui Dumnezeu. Într-o clasă unde Dumnezeu vrea să-l învețe ceva pe Iov. Curând copiii vor începe școala, nu mai este mult, da? Și fiecare copil va avea o sală de clasă în care își va petrece restul anului. Și acolo îi vor fi predate diferite materii, va învăța diferite lucruri, da? Acolo învățătorul sau profesorul va preda, iar elevul va asculta, va lua notițe și la sfârșit va învăța ceva, va pleca de acolo cu niște cunoștințe, da? Iov a fost în clasa lui Dumnezeu. Iov avea nevoie să învețe niște lucruri. Și Dumnezeu, după ce au terminat discursul lor, după ce Iov a terminat ce avea de spus, Dumnezeu a spus, acum e rândul meu să vorbesc. Haide, Iov, tu în clasa mea să înveți tu ceva, să înveți tu niște lucruri. Să asculți tu discursul meu, să asculți tu învățătura mea. Și Iov intră în clasa lui Dumnezeu, în școala lui Dumnezeu. Noi putem să fim în clasa lui Dumnezeu ca să învățăm ceva, în școala lui Dumnezeu ca să învățăm ceva. Și Dumnezeu, clasa lui Dumnezeu pentru noi, poate să fie o boală, poate să fie o suferință, poate să fie un necaz, poate să fie o încercare. Dumnezeu știe cum pregătește clasa pentru fiecare dintre noi în care să învățăm ceva. Și scopul este ca să învățăm ceva. Când ieșim din clasa aceea, din școala lui Dumnezeu, să învățăm ceva, să ieșim cu ceva învățat. Și Iov a intrat în clasa lui Dumnezeu și a învățat ceva. A ieșit un om schimbat, a ieșit un om diferit. În clasa lui Dumnezeu, cine vorbește? Dumnezeu vorbește acolo, da? Acolo, când Iov a intrat în clasa lui Dumnezeu, Dumnezeu a vorbit. Prietenii lui Iov au tăcut, Iov a trebuit să tacă și Dumnezeu a vorbit. El nu a vorbit ce se aștepta Iov să vorbească. Se spune, da, Iov, așa este. Tu ai dreptate. Prietenii tăi te-au acuzat, dar să știi că tu ai dreptate. Și eu o să-ți spun eu de ce treci tu prin toate aceste lucruri. Dumnezeu nu-i spune nimic din felul acesta. Dumnezeu nu-i vorbește ceea ce se aștepta Iov ca el să-i vorbească. Și Iov nu primește răspunsurile pe care credea că este îndreptățit să le primească. Iov credea că el este îndreptățit să primească niște răspunsuri de la Dumnezeu, după cum crede el, răspunsuri pe care le vrea el, pe care el le dorește. Și Dumnezeu nu-i dă niciun răspuns în felul acesta. Iov vroia să știe motivul suferinței. De ce el trece prin această suferință? Care e motivul lui? Pentru că prietenii lui au căutat tot felul de argumente la suferința lui Iov. Păi da, pățești asta pentru că ai făcut asta. Pățești asta pentru că ai făcut cu tare lucru. Că Dumnezeu nu pedepsește un om nevinovat și așa mai departe. Și Iov caută să se îndreptățească și el acum crede că Dumnezeu o să-i dea un răspuns la ceea ce crede el. Și se spune, da, Iov, așa este, tu ești drept. Și uite, o să-ți spun eu ție de ce treci tu prin toate aceste lucruri. Dar Dumnezeu nu îi spune așa. Da? Dumnezeu îl bagă pe Iov în sala de clasă și îl învață acolo ceva. Dumnezeu acolo vorbește. Iov tace. Da? Prietenii lui tac și Dumnezeu este cel care vorbește. Și Iov, acolo, în sala de clasa lui Dumnezeu, în clasa lui Dumnezeu, el primește ceea ce Dumnezeu a considerat că Iov are nevoie. Și acolo, în clasa lui Dumnezeu, Iov primește o lecție despre puterea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu aici îl îndreaptă spre creație. Îi spune aici, unde ai fost tu când am îndemeiat pământul? Ai fost tu acolo? Știi ceva despre lucrurile astea? Știi cum toate astea au luat ființă? Îl întreabă aici și îi prezintă puterea sa în ceea ce privește natura. Despre
nori, despre ploaie, despre fulgere, despre tunete, despre grindină, despre animale, despre toată natura, cum ea este susținută de puterea lui Dumnezeu. Iov nu primește niciun răspuns la ceea ce credea el că va primi un răspuns. Ci Dumnezeu îl învață o lecție despre puterea lui Dumnezeu. Și cred că a fost mai benefic pentru Iov să înțeleagă puterea lui Dumnezeu decât să dea un răspuns Dumnezeu de ce el trece prin aceste necazuri. Și de fapt, dacă Dumnezeu ar fi dat un răspuns de ce trece în aceste necazuri, unde ar fi fost credința lui Iov? Da? Credința lui Iov ar fi fost distrusă, pentru că el nu mai trebuia să mai aibă nevoie de credință. Da? Și Dumnezeu nu îi spune motivul necazului, ci îl îndreaptă spre puterea lui și arată cât de puternic este Dumnezeu. De multe ori noi dorim să aflăm răspunsuri la diferite lucruri din viața noastră. De ce, Doamne, pățesc asta? De ce, Doamne, am boala asta? De ce, Doamne, trec eu prin necazul ăsta, prin încercarea asta? Și Dumnezeu spune, haide în clasa mea, haide în școala mea ca să te învăț eu ceva. Și nu îți spune de ce, ci îți spune cât de puternic este el. Și îți arată puterea lui. Și așa face și cu Iov. Îl bagă în sala de clasă, vorbind figurativ, și îl învață o lecție. Îl învață o lecție despre puterea sa și îl îndreaptă spre natură. Uită-te la natură. Ce știi despre toate aceste lucruri? Nu vezi tu în natură puterea mea? Nu vezi tu în creație puterea mea? Îl învață acolo o lecție despre suveranitatea lui Dumnezeu. Că Dumnezeu este suveran peste totul. Și că totul este sub autoritatea lui Dumnezeu. Îl învață acolo pe Iov despre înțelepciunea lui Dumnezeu. Iov credea, poate că el este înțelept, prietenii lui credeau că ei sunt înțelepți și au venit cu tot felul de argumente. Iov căuta să se îndreptățească și ei credeau cumva că ei dețin o înțelepciune. Dar Dumnezeu îl ia pe Iov, îl bagă în sala de clasă și îl învață o lecție despre înțelepciunea lui Dumnezeu. Că Dumnezeu este puternic, este suveran, este atot înțelept. Că toate lucrurile funcționează în natură după înțelepciunea lui Dumnezeu. În sala de clasă a lui Dumnezeu, cine vorbește? Dumnezeu vorbește. Da? Când Dumnezeu ne bagă în clasa lui, în sala de clasa lui, acolo el trebuie să vorbească. Acolo noi trebuie să tăcem și să spunem, acum, Doamne, vorbește Tu. Sau, de fapt, nici mai avem noi ceva de spus acolo. Nu noi trebuie să-i dăm întâietate lui Dumnezeu să vorbească, da? El va lua cuvântul și noi trebuie să tăcem. Și sunt sigur că lucrurile pe care Dumnezeu ni le va spune, lucrurile pe care Dumnezeu ni le va descoperi acolo, lucrurile acestea ne vor schimba, ne vor transforma. Iov a învățat niște lucruri extraordinare, cu toate că el n-a primit răspunsul la care se aștepta să-l primească. Și nici nu trebuia să primească răspunsurile care credea el că le merită să le primească. Ci a primit niște lecții despre Dumnezeu. N-a primit niște lecții despre el, despre necazul lui, despre suferința lui, ci a primit lecții despre Dumnezeu. Da? Când suntem în școala lui Dumnezeu, fie că asta poate să însemne boală, suferință, necaz, încercare, orice ar fi în viața noastră, acolo Dumnezeu vorbește și acolo nu primim lecții despre noi, ci primim lecții despre Dumnezeu. Și atunci vom fi schimbați, transformați, pentru că îl vom vedea pe Dumnezeu cu alți ochi. Acolo Iov este învățat în școala lui Dumnezeu. El este învățat. Acolo Iov este învățat că, de fapt, Dumnezeu a fost tot timpul cu el. El se întreba, poate, unde este Dumnezeu acum în situația mea? Și de fapt acolo, în școala lui Dumnezeu, el este învățat că de fapt Dumnezeu tot timpul a fost cu el. Nici o clipă Dumnezeu nu l-a părăsit. Când suntem în școala lui Dumnezeu, știți ce vom învăța dacă suntem copii al lui Dumnezeu? Că de fapt tot timpul Dumnezeu a fost cu noi. Nici o clipă el nu te-a părăsit. El a fost acolo cu tine. Chiar dacă tu l-ai părăsit, el a fost cu tine. Și poate te întreb, dar unde ești, Doamne, acum? Dumnezeu spune, haide în clasa mea și o să-ți arăt unde am fost eu. Până acum. Am fost tot timpul cu tine. Niciodată nu te-am părăsit.
Iov este învățat acest adevăr. Că el se întreba în situația lui și a pierdut bogăția și a pierdut familia. Vorbind de copiii lui. Atâtea trupuri moarte în casa lui. După aceea boală în trupul lui. O boală teribilă. Și poate se întreba unde este Dumnezeu acum? Și Dumnezeu îl învață că de fapt a fost tot timpul cu el. Nici o clipă nu l-a părăsit. Asta a învățat Iov în clasa lui Dumnezeu. Iov a învățat acolo că Dumnezeu știe mai bine decât el. Prietenii lui credeau că știu ceva, el credea că știe ceva, dar de fapt când vine Dumnezeu și vorbește, îl învață pe Iov că Dumnezeu știe mai bine decât el. Că Dumnezeu știe mai bine decât prietenii lui. Asta învață Iov acolo. Noi credem că știm multe lucruri. Că, Doamne, dacă ai schimba ceva în viața mea, dacă aș merge cu tare loc, dacă aș face cu tare lucru, dacă nu știu ce, o să fie mai bine pentru mine. Că eu știu ce e bine pentru mine. Nu! Dumnezeu știe ce este mai bine pentru noi. Și Dumnezeu a știut ce este mai bine pentru Iov. Iov acolo, în școala lui Dumnezeu, în clasa lui Dumnezeu, este învățat că Dumnezeu susține totul. El nu doar că a creat totul, ci El susține totul. Totul este ținut prin puterea lui Dumnezeu. Natura, animalele, totul este susținut de puterea lui Dumnezeu. Și chiar Iov însuși este susținut de puterea lui Dumnezeu. Pentru că dacă n-ar fi fost Dumnezeu și sufleturile s-ar fi luat. Da? Pentru că când cel rău, l-a cerut pe Iov ca să-l încerce, i-a cerut permisiunea lui Dumnezeu ca să-l încerce pe Iov, Dumnezeu i-a spus de sufletul lui să nu te atingi, poți să te atingi de tot ce vrei, de sufletul lui să nu te atingi. Și nu s-a atins. Pentru că Dumnezeu a stabilit acolo o limită. Și Dumnezeu l-a susținut pe Iov. Sufletul lui, viața lui Iov a fost susținută de Dumnezeu. Mintea lui Iov a fost susținută de Dumnezeu. Dar a rămas lucid. Și a pierdut bogăția. Copiii. Familia. Sănătatea. Și el a rămas lucid la minte. Și a rămas în viață. Asta pentru că Dumnezeu l-a susținut. Da. Și a învățat lucrul acesta. Că Dumnezeu a creat totul. Și că Dumnezeu susține totul și că l-a susținut pe el. Că el este în viață și este cu toate mințile pentru că Dumnezeu l-a susținut. Dumnezeu este cel care ne susține. Da? Noi credem că știm noi ce este mai bine pentru noi. Noi credem că știm noi cum să avem grijă de noi. Dar când intri în clasa lui Dumnezeu, în sala de clasa lui Dumnezeu, învățăm că de fapt Dumnezeu știe mai bine decât noi. Și că El este Cel care ne susține. El este Cel care ne ține. Puterea Sa este Cea care ne ține. Asta a învățat Iov acolo, în clasa lui Dumnezeu. Ce învățăm noi în clasa lui Dumnezeu? Suntem niște elevi care atunci când Dumnezeu vorbește în clasa Sa, ascultăm, sau vrem noi să vorbim peste el și să spunem, stai, Doamne, puțin, că am eu de spus ceva. Iov, ce a făcut aici? Spus, îmi pun mâna la gură, gata, eu nu mai am nimic de spus. Am spus prea multe și n-am spus bine. Nu mai am nimic de spus. Doamne, vorbește Tu și Dumnezeu i-a vorbit și Dumnezeu l-a învățat ceva. Și Iov, ce se întâmplă după aceea? Iov este transformat acolo. Iov este transformat în clasa lui Dumnezeu. Tonul lui se schimbă. Da? Până acum era o răfuială între el și prietenii lui. Ăștia l-acuzau. El căuta să se apere. Acum tonul lui se schimbă. Da? Iov devine calm. Da? Tonul lui nu s-a schimbat pentru că situația lui s-a schimbat. El încă în momentul acesta, când Dumnezeu vorbește, când el era în clasa lui Dumnezeu în aceste capitole, situația lui încă nu s-a schimbat. El era încă în boală și în suferință. Dar tonul lui s-a schimbat. De ce s-a schimbat tonul lui? Pentru că el s-a schimbat. Da? Nu situația lui s-a schimbat. El s-a schimbat. Acolo, în clasa lui Dumnezeu, în sala de clasa lui Dumnezeu, Iov este transformat. Și când Iov iese din clasă,
este un om transformat, este un om schimbat. Noi credem că dacă am avea cu tare lucru, sau dacă n-am avea cu tare boală, sau dacă n-am avea cu tare necaz, ar fi bine pentru noi. Că trebuie, de fapt, situația schimbată. Știți ce trebuie schimbat? Noi să ne schimbăm. Da? Nu neapărat situația, noi trebuie să fim schimbați. Dar Dumnezeu după aceea a schimbat și situația lui Iov. Știm lucrul acesta. Dar înainte ca să schimbe situația lui Iov, Iov a fost schimbat, transformat. Acolo în școala lui Dumnezeu, el învață despre puterea lui Dumnezeu, despre suveranitatea lui Dumnezeu, despre înțelepciunea lui Dumnezeu, învață că Dumnezeu tot timpul a fost cu el, învață că Dumnezeu știe mai bine decât el, că Dumnezeu susține totul, că Dumnezeu îl susține și pe el, și tonul lui se schimbă. Nu că situația lui s-a schimbat, el s-a schimbat. Tonul lui s-a schimbat pentru că el s-a schimbat. Ce trebuie de multe ori schimbat, neapărat situația în care ne aflăm, ci noi să fim schimbați. Și când intrăm în clasa lui Dumnezeu, în școala lui Dumnezeu și dăm voie lui să ne învețe, vom ieși de acolo schimbați, transformați. Iov a fost un om transformat, un om schimbat. Acolo, el a înțeles că el este prea mic. El spune în capitolul 40, versetul 4, prima parte. Iată, eu sunt prea mic. Iată, eu sunt prea mic. Până atunci a crezut că știe multe. Că este cineva. Dar după ce Dumnezeu a vorbit, după ce Dumnezeu a ținut discursul, după ce Dumnezeu l-a învățat, Iov înțelege că el este mic, el este prea mic. Ce înțelegem noi? Încă mai este mândria noi? Cine sunt eu? Ce pot să fac eu? Când intri în clasa lui Dumnezeu, în școala lui Dumnezeu, înțelegi că ești mic. Iov înțelege că nu are un răspuns. Tot în versetul 4 din capitolul 40. Ce să-ți răspund? Ce să-ți răspund? El nu avea răspuns. Până acum credea că are multe răspunsuri. S-a răfuit cu prietenii lui. Că a căutat să se îndreptățească înaintea lui Dumnezeu. A crezut că are multe răspunsuri. Dacă aș sta înaintea lui Dumnezeu, aș ști ce să-i spun, aș ști cum să mă îndreptățesc, aș ieși curat. Și de fapt Iov aici, în clasa lui Dumnezeu, când este transformat, el înțelege că el de fapt nu are un răspuns. Acolo el înțelege că trebuie să tacă. În versetul 4, în capitolul 40, îmi pun mâna la gură. El înțelege că trebuie să tacă. Când Dumnezeu vorbește, Iov tace. Cum rămâne cu noi? Când Dumnezeu vorbește, ce facem noi? Da, Doamne, dar știi ce? Că ar fi mai bine așa. Da, Doamne, e bine ce ai spus, dar eu cred că ar fi mai bine totuși cum cred eu. Da, Doamne, e bine așa ce spui, dar totuși cred că trebuie să mă duc acolo. Trebuie să fac asta, Doamne. Iov înțelege că trebuie să tacă. Ce înțelegem noi? Când Dumnezeu vorbește, să găsim noi niște răspunsuri, să vorbim peste Dumnezeu și să căutăm noi să-L învățăm pe Dumnezeu. Cum spunea Dumnezeu lui Iov aici. Ești încredințat acum tu care vorbești împotriva celui atotputernic? Tu care mustri pe Dumnezeu, mai ai vreun răspuns de dat? N-a avut Iov niciun răspuns. Și sunt sigur că nici noi n-avem. Doar că de multe ori, noi credem că avem. Și Dumnezeu ne vorbește, dar vorbim și noi în același timp. Iov, în clasa lui Dumnezeu, este transformat. Acolo, Iov, ce face? Se pocăiește. Ne spune în versetul 6 din capitolul 42, Iov, capitolul 42, versetul 6. De aceea mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc în țărână și cenușă. Iov, omul acesta neprihănit, omul acesta drept, înțelege că el, cu toată neprihănirea lui, el trebuie să se pocăiască. Și Iov se pocăiește. Când ești în clasa lui Dumnezeu și când Dumnezeu te schimbă,
Atunci înțelegi că trebuie să te pocăiești. Atunci înțelegi că trebuie să-ți schimbi mintea, să-ți schimbi mentalitatea, să-ți schimbi felul de gândire, să-ți schimbi felul de viață. Când ești în clasa lui Dumnezeu și lași pe Dumnezeu să vorbească, acolo înțelegi că trebuie să te pocăiești. Și după aceea, acolo, în clasa lui Dumnezeu, a spus că Iov este transformat și Iov are milă de prietenii lui care nu au avut milă de el. Știți că a spus că ei l-au acuzat de tot felul de lucruri pe Iov, că este nedrept, că a făcut cutare, de aia pățește ceea ce pățește. Și Iov acum era îndreptățit ca să răzbune pe ei. Da? Și un om, în mod normal, asta ar fi făcut. Să se răzbune pe ei. Și să le arate că el, de fapt, are dreptate. Dar el are milă de ei. Și Dumnezeu lasă mila aceasta la latitudinea lui Iov și spune în versetul 7 până la versetul 9, în capitolul 42. După ce a vorbit Domnul aceste cuvinte lui Iov, a zis lui Elifaz din Teman: mânia mea s-a aprins împotriva ta și împotriva celor doi prieteni ai tăi, pentru că n-ați vorbit așa drept de mine cum a vorbit robul meu Iov. Luați acum 7 viței și 7 berbeci, duceți-vă la robul meu Iov și aduceți o ardere de tot pentru voi. Robul meu Iov să se roage pentru voi și numai în vederea lui nu vă voi face după nebunia voastră. Căci n-ați vorbit așa de drept despre mine cum a vorbit robul meu Iov. Elifaz din Teman, Bildad din Șuah și Țofar din Nama s-au dus și au făcut cum le spusese Domnul. Și Domnul a ascultat rugăciunea lui Iov. Dumnezeu a lăsat aici mila la latitudinea lui Iov. A zis, dacă Iov o să aibă milă de voi, e ok. Dacă nu, o să fie rău pentru voi. Și Iov putea să răzbune, putea să arate că el are dreptate. Ei, acum, voi, ce mai aveți voi de spus? Voi care m-ați acuzat, care a spus tot felul de lucruri despre mine, ce mai spuneți acum? El n-a făcut așa. Ci a avut milă de ei. Și s-a rugat pentru ei și atunci Dumnezeu a avut și el milă de ei. Iov a fost în școala lui Dumnezeu. Acolo Dumnezeu i-a vorbit, acolo Dumnezeu l-a învățat și acolo Dumnezeu l-a transformat. Noi suntem, fiecare dintre noi, într-o sală de clasă a lui Dumnezeu. Asta poate să fie o boală, un necaz, o încercare, niște evenimente în viața noastră. Și acolo Dumnezeu vrea să ne învețe ceva. Că acolo El vorbește. Că acolo El predă lecția. Că acolo El ne învață despre El, nu despre noi. Și că acolo El ce vrea să facă, să ne transforme, să ne schimbe. Ca să fim oamenii pe care El îi dorește ca să fim. Asta este scopul clasei lui Dumnezeu. Asta este scopul școlii lui Dumnezeu. Ca să ne facă oamenii pe care El îi dorește. Nu oamenii pe care noi ne dorim să devenim. Ci oamenii pe care El îi dorește. Iov a devenit un astfel de om. Când a trecut prin clasa lui Dumnezeu. Dacă ești în clasa lui Dumnezeu, lasă-L pe Dumnezeu să-ți vorbească. Lasă-L pe Dumnezeu să te înveți. Lasă-L pe Dumnezeu să te transforme și să devii persoana pe care El o dorește ca să devii. Dar dacă ești nemântuit, dacă nu ți-ai pus niciodată credința în Domnul Iisus Hristos, Domnul Iisus, Dumnezeu vrea să te mântuiască, vrea să te salveze, vrea să-ți dea viață veșnică. Vino astăzi la Domnul Iisus. Cere Lui să te salveze și El te va salva. Recunoaște înaintea Lui că ești păcătos, că ești pierdut. Înțelege că păcatul are o plată, iar această plată este moartea veșnică, iazul de foc, separarea veșnică de Dumnezeu, iazul de foc. Cere Lui să te salveze și El te va salva. Este o promisiune minunată în cuvântul lui Dumnezeu. Roman 10:13, fiindcă oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Cere Lui să te salveze, să te mântuiască și te va mântui. Și astfel vei deveni copilul lui Dumnezeu. Ne spune cuvântul lui Dumnezeu în Ioan capitolul 1 cu versetul 12. Dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii al lui Dumnezeu.
prin credința Domnului Iisus Hristos, cerându-Lui să te salveze, poți să devii copil al Lui Dumnezeu. Și atunci, da, Dumnezeu te poate trece în școala Lui să te învețe ceva. Dar trebuie mai, în primul rând, să vii la Domnul Iisus ca să fii mântuit, să fii salvat, să ai viață veșnică. Și după aceea, El se va ocupa de creșterea ta spirituală, se va ocupa de educația ta spirituală. Dar în primul rând trebuie să vii la Domnul Iisus ca să fii mântuit. Și când este timpul potrivit pentru asta, altă dată, săptămâna viitoare, la anul, într-o vreme mai potrivită, nu, Cuvântul Lui Dumnezeu ne spune despre o vreme care se numește astăzi. Astăzi să vii la Domnul Iisus ca să fii mântuit. Pentru că nu ai siguranța zilei de mâine, nu știi ce va fi mâine, Dumnezeu nu ți-a garantat o zi de mâine, nu ți-a mai garantat un an. Și El îți spune astăzi să vii la El să fii mântuit, să primești viață veșnică. Și când ai viață veșnică, când ești mântuit, ești în mâna Lui Dumnezeu. Și orice s-ar întâmpla, nu contează, pentru că tu ai primit această viață veșnică. Fie că pleci în noaptea aceasta la Domnul, fie că vine Domnul și îi ia pe ei săi, vei fi cu Domnul. Pentru că ți-ai pus credința în Domnul Iisus Hristos. Amin.